cred că o să vă traumatizez în continuare. Nu în Florica Chirian, dar tot cu Sibiu. V-am întrebat despre scrisul pe traumă sau scrisul pe fericire, pentru că una dintre discuțiile recente despre poezie care mi s-a părut că deschide o direcție fertilă, s-a întâmplat la Sibiu, când unde a avut loc o lectură paralelă a unor poeți germani foarte tineri, și a unor poeți români. Și poeții germani, a scris Claudiu Comartin, editorial în Poezii Internaționale despre asta, poeții germani au fost cu toții quasi scandalizați de faptul că poezia română este aproape exclusiv despre traumă și corporalitate. Lucruri pe care ei le găsesc inacuabile, sau cum se spune, nefrecventabile în discursul poetic. Au o reținere teribilă în a-și etala în mod direct emoționalitate. Și v-aș întreba pe dumneavoastră, dar credeți că ei au... dacă aveți aceeași reținere ca și ei față de poezia recentă, care într-adevăr în ultimii 10 ani a pus în pagină cu asupra de măsură trauma și sexualitate, și în general apoi, dacă simțiți că ar exista vreo ruptură, un război între generații, că s-a tot vorbit atât de mult în critica literară, poeții cel puțin spun că nu există, asta e în general răspunsul standard, că fiecare găsește în toate generațiile literare câțiva poeți pe care îi admiră și pe care îi găsește, știu eu, semnificativ, dar critica se încăpățânează să spună că din 10 în 10 ani există totuși un blocaj din ăsta de comunicare și o luptă între poeții emergenți, să zicem, și poeții deja consacrați. Asta, da, chestia cu corporalitatea, a fost povestea asta la vreo 40 de ani când am scris Interna la Comedie, adică care nu m-am gândit niciodată cu o să o pun. Am scris-o din plăcere, pur și simplu, într-o zi, rămăsesem singur acasă, fără nevastă, fără părinți, fără copii. Și le-am scris non-stop, așa, vreo două săptămâni sonete de alea, într-o bucurie adevărată că nu mai puteam scrie. Deci, după o pauză în care nu mai ieșea nimic, am fost și în posibilitatea de a fi singur acasă și de a scrie chestia aia cu sonetele alea din Internal Comedie, care au apărut pe aia mult mai, prin 2004, mi l-a cerut Dinescu la Plaie cu Boi. Era pentru campanie, ceva, el era cu Liberare, așa să spun. Da, cu Liberare era. Era și o cinteză care era Liberată. Și a făcut că lansarea primului număr în chiar la Iași. Și i-am dat, i-am dat pe zâmbă, uite, ai pentru toată legislatura aia, așa, că ai poezii, că erau vreo... Mă părea la așa o dată pe lună, mă părea câteodată la două, trei luni. Numai că pe parcurs, tot mi-a dat telefon și zic, bă, dar o zis să pleșul, că era acolo, la Plaie cu Boi, publica inițial. Și pleșul era un interviu interminabil al lui Paleologul, luat de tipa aia de la Prima TV, Sopească, Cristina Sopească. Și pleșul, zice, bă, pleșul spune, nici așa, nu se poate, chiar așa, și patatievice avea, cum a fost el la femei și chestii, era destul de fază. Și în momentul în care n-am mai scris, adică i-am dat, n-am mai avut, nu mi-am mai zis să scriu, atunci mi-a fost. El totuși vrea să aibă rubrica și nu am mai povestit chestia mai multe. Și a început să scrie el. Apărea acolo Emil Plumaru, aveam o pagină. Dădea el un titlu și scria o poezie. Mi-e părea bine, dar zic, domnule,
dar zic, trebuie să mă plătești mai mult, că acum ați scris de tine, știi? Eu mi-am vândut numele, cum vreau să spun. Îmi dădea 1 milion de oameni. Asta a fost argumentul meu la România Generală. Zic, dom'le, dar mi-a dat 1 milion de soneri. După aia mi-a dat 2 milioane, când a trebuit să le scrie dânsul. E chestie o afacere. La un moment dat, când s-au prins mai mulți despre treaba asta, pentru că eu am spus-o permanent, o dat un moto acolo, Emilie, fă-te că lucrezi. După chestia Mirce, fă-te că lucrezi, care acolo la televizor atunci, când era el slab și tremura cu o cruce în mână. La Revoluție. După aia n-am mai dat deloc și s-a terminat cu plec cu bolele, dar nu cred că există o diferența pe care eu o simt între cei mai tineri și ăștia care sunt mai bătrânei, așa, de fapt eu am scris-o până aveam 40 de ani chestia aia, așa că nu. Și povestea Băinașului Țară, tot atunci e scrisă. Este că acum se scrie foarte liber, dezinhibat, fără genul de cuvinte, dar senzația mea este că dom'le, nu știu, poate o parte din noi puneam foarte mult afect în poeziile astea care păreau foarte destrăbălate, așa. Pică acum parcă e un soi de detașare și după aia chiar de cinism. Eu n-am scris fiind cinic ceea ce am scris atunci. Eram foarte cu trup și suflet pentru ceea ce scriam. Tocmai am apărut acum la Tracus Artul o carte. Știu pentru că mi-a fost trimis biografia cu absolut, dar e scrisă foarte bine. Dar e scrisă cu un cinism extraordinar. E un biotip, scrisă de o tipă nouă cunosc. Mirela Lungu, nu știu, știu așa, n-am ce cu aia, ce cu aia, ce cu aia. Deci, cred că acum nu se mai pune afect în treaba asta. E ca să cum mai spune, salut, salut, te fut. Cam așa, adică, știu, da, bine. Dar, cum să spun, nu mai... Bine cu ea. Da, nu mai are sfințenie chestia. Chiar sfințenie, deci ăsta e cuvântul, nu exagerezi. Nu mai are sfințenie și nu mai are nici umor. Pentru că, de exemplu, Creangă, în alea două povestiri, e de un umor nebun. Și, în general, când citești ceva, Miller are un umor de zbudli, care e foarte... E un soi indiferent, adică și cum ai schimbat o trec de mănuși, o trec de șosete, chestii de astea, miroși șosete, au dat. Îți face foarte mare detașare. Deci aici este diferența între ele.